Cu ce am greșit să fie așa, când durerea e uriașă? Merg pe o linie fină și fiecare pas mă elimină. Doare când ești aici, doare că nu vrei să pleci. Și ți-am cerut de atâtea ori să devenim doi trecători. Este o judecată grea, dar nu e mai bună izolare. Când am încercat să mă ridic, tu ai vrut să mă împiedici. Ce am greșit să fie așa? Doar știi că durerea e contagioasă. Merg pe o linie fină, prezența ta mi-e tot mai străină.